CSŠ 3 Suceava a deplasat la concursul de la Pitești o delegație de 16 sportivi. Încă din prima zi a competiției, Antonia Nițu a urcat pe podiumul de premiere, ocupând locul 3 în proba de 100 metri spate. Înotătoarea suceveană avea să mai obțină două titluri de campionă națională în probele de 100 metri braz și 200 liber, un loc 2 în proba de 200 mix și o medalie de bronz la 50 fluture. Totodată, Sebastian Croitor a reușit să urce pe a treia poziție a podiumului în proba de 50 liber. Echipa de băieți 11 ani a obținut o medalie de argint în proba de 4x50 liber și o medalie de bronz în proba de 4x50 mixt. În plus, pentru prima dată în istoria notului sucevan, Antonia Nițu a câștigat titlul de campioană națională la poliatlon, categoria fete 12 ani.